Vulpoiul, Rățoiul și Ursul zburau cu avionul. La un moment dat, se ridica Rățoiul de pe scaun, se duce la Urs, îi dă o aripă peste bot și zice: „Dă-mi, bă, o țigară!” Speriat, Ursul scoate pachetul și îl servește pe Rățoi. Acum cum stătea Vulpoiul și se uita la ei, se gândește: ce mă, e mai tare Rățoiul ca mine, și face și el același lucru, îi dă o labă peste bot și îi cere o țigară. Supărat, Ursul îi ia pe amândoi de gât și îi arunca pe geam. Când s-a văzut Rățoiul în aer, a început să dea din aripi fâl, fâl, fâl și strigă la Vulpoi, care se ducea în jos cu viteză: „Vulpoiule, știi, mă, să zbori?” La care Vulpoiul: „Păi de unde?” Rățoiul: „Și atunci ce erau figurile alea pe capul tău în avion, mă?”